Pentru cei care călătoresc cu căței și nu numai, vreau să vă arăt apartamentul unde am stat noi în acest weekend prelungit. Aici vorbim despre un apartament cu un dormitor de 58 de metri pătrați, care nouă ne-a plăcut foarte mult și căței au fost foarte fericiți. Aici este un hol. Aici este o potaie. Da, acesta este oșanul nostru. Așa, aici avem o baie generoasă. Încălzirea este prin pardoseală și nu este reclamă plătită, să știți. Și este dotat cu absolut tot ce-ți dorești tu, începând de la duș, gel, șampon, săpun, pastă de dinți și așa mai departe. Aici ar fi dormitorul, la fel de generos, cu un dulap imens. Și noi apreciem foarte mult acest lucru pentru că în majoritatea cazărilor unde am fost, chiar dacă apartamentul era mărișor, nu aveam dulap, nu aveam umerașe și contează foarte mult, îți mai calci o cămașă. Apropo, este și fier de călcat, este și masă pentru călcat. Așa, hai să arătăm și living-ul. Living-ul generos. Aici avem un open space, partea de living, partea unde stau căței noștri. Ei au loc-show-ul lor unde dorm. Oșan. Asta e altă potaie. Baby. Și Oșan. Baby. Încă un televizor. Ne place foarte mult bucătăria. Este dotată cu absolut tot ce vă puteți imagina. Și piesa de rezistență, cel puțin, da, cu mașină de spălat haine, cu mașină de spălat vase, cu cafeluțe, uitați, cu tacâmuri, cu farfurii, în fine. Și piesa de rezistență este curtea, deși suntem cazați la un bloc, într-un cartier, nu știu dacă este cartier rezidențial nou, cred că sunt și blocuri mai vechi și blocuri mai noi. Dar, uitați, avem la dispoziție această curte, curte care este a noastră, putem să și grătărim dacă dorim. Și plus de asta, căței au la dispoziție baby, Oșan, baby, Oșan. Deci căței au la dispoziție propria lor curte. La fel și noi. Putem grătări, putem sta la plajă. Cum să nu? Nu, e fain.